and the Republic of Moldova. Who can believe it? 25 de ani de Forever România și Moldova. Vă vine să credeți? So, who is here for the very first time on a Forever event? Cine este pentru prima dată astăzi la un eveniment Forever? Look at that. Congratulations. Felicitări! So, some people out there might say, those who put their hands on, you are far too late. S-ar putea ca unii să spună că aceia care au ridicat mâinile au ajuns cam cu întârziere. You should have started 25 years ago because now you cannot build any success. Că ar fi trebuit să începeți poate acum 25 de ani, pentru că acum deja nu mai aveți cum să aveți succes. But here we are. Dar iată că suntem astăzi aici. We just finished 2023. Abia am încheiat anul 2023. And after 25 years, și 25 de ani mai târziu, Romania had one of their best years ever in sales. România a avut în 2023 unul dintre cei mai buni ani vreodată în vânzări. You are in the top 3 in Europe of fastest growing markets. Sunteți în top 3 al piețelor europene cu cea mai mare creștere. But here's another little surprise. Dar mai avem aici o surpriză. Who of you is from the Republic of Moldova? Cine este în sală din Republica Moldova? You probably didn't know, but the Republic of Moldova is in percentage the fastest growing market in the world. Poate că nu știți, dar Republica Moldova este în procentaj la vânzări țara cu cea mai mare creștere în Forever din întreaga lume. So congratulations. Așa că felicitări! We're really proud. Suntem foarte mândri de voi. So that is what I call success. Haideți să vedem despre succes. Is there something coming? Oh yeah, that's me. Sorry, my name is Peter Boots, responsible for Europe. And I wanted to talk a little bit with you about success. Eu sunt Peter Boots, vicepreședinte Forever pentru Europa și aș vrea să vă vorbesc astăzi puțin despre succes. We call these days success days all over the world. Numim aceste zile, precum cea de astăzi, Success Day, este denumirea lor în întreaga lume. So success must be important. Dar succesul trebuie să însemne ceva mai mult de atât, nu așa? But what is success? Ce înseamnă, de fapt, succesul? Anyone knows the answer? Știe cineva răspunsul? It probably means something else to each of us. Probabil că succesul înseamnă ceva diferit pentru fiecare dintre noi. So success was something that was in my mind when I was very young. Succesul era ceva ce se născuse în mintea mea încă de când eram foarte tânăr. So if it's okay with you, I will tell you a personal story about myself. Deci dacă sunteți de acord, o să vă împărtășesc ceva din istoria mea personală, din viața mea. So, and this is me. A few years ago, Aici eram eu, cu 2 ani în urmă doar. I was a little bit younger than I am now. Eram ceva mai tânăr decât sunt acum. And when I was young, I had something in my mind that I didn't know what the meaning of life was or what I wanted to become in life or. Și când eram tânăr, nu prea știam eu exact care este sensul vieții. I was too young to have those thoughts or conclusions like what it is, what I wanted. Eram prea tânăr ca să pot să mă gândesc, să fiu conștient de ceea ce îmi doresc să realizez. But I very early on I created the ambition to be successful, but I didn't know why. Dar în curând a apărut în mine dorința de a avea succes, dar nu știu de ce mi s-a întâmplat asta. Because success for me meant being seen by other people. Pentru mine succesul însemna ca alții să mă vadă, să mă cunoască. And I think I wanted something like that because I was a very average person. Și îmi doream asta pentru că atunci credeam despre mine că sunt o persoană medie. So I didn't know at that age anything about professions or anything. Nu știam atunci despre perfecțiune sau alte lucruri de succes. So I thought if I want to be successful, I can maybe do something in the music industry. Și m-am gândit că dacă vreau să am succes, poate ar trebui să mă implic în industria muzicii. Because I saw on television pop stars and I saw that they are successful.
Pentru că vedeam la televizor vedete, cântăreți care aveau succes și atunci îmi doream să fiu și eu așa. But very quickly I realized I didn't have any talents. Însă mi-am dat seama repede că n-am niciun talent în acest Not domeniu. in singing or playing instruments or anything. Nici să cânt, nici să cânt din voce, nici la un instrument, nimic de acest gen. So then I thought, what is the next best thing? Apoi m-am gândit care este următorul lucru cel mai bun pe care aș putea să-l fac ca să am succes. Then I thought, I'll try to be successful in sports. Și m-am gândit că poate aș putea să încerc să am succes în sport. Because I noticed at that young age that the most popular kids were the kids that either could play an instrument or were very good at sports. Pentru că am observat încă de când eram copil că cei mai populari și apreciați copii erau cei care fie cântau la un instrument, fie făceau un anume sport. So then at that age I saw the most highest sport success you could reach was what you could see on television. Ceea ce puteam să văd atunci ca succes în domeniul sportului era ceea ce se prezenta la televizor. So I saw people like Nadia Comaneci winning gold on the Olympics. Am văzut-o chiar și pe Nadia Comaneci atunci când a concurat la Jocurile Olimpice. So I thought that's what I need to do. Și mi-am zis, asta este ceea ce trebuie să fac. I need to be so good at sports that I can go to the Olympics. O să mă apuc de sport și o să ajung la Jocurile Olimpice. Then I'm successful. Și apoi o să am succes. So you see this bench. Vedeți, de asta vedeți această imagine aici pe ecran. I don't know whether you recognize those benches from the sport classes that you had when you were in elementary school or in the base school in Romania or Moldova. Nu știu dacă vă este familiar acest tip de bancă, poate se găsește și aici în sălile de sport, Do you have those benches? în școli în special. So and then I recognized I was always the one sitting on those benches the longest. Și mi-am dat seama de fapt că eu eram unul dintre cei care petreceau cel mai mult timp stând pe aceste bănci. Especially if they choose teams, you know? You had two kids who could choose their own teams. În special dacă erau jocuri care presupuneau prezența a două echipe. I was never the first to be picked. Nu eram niciodată primul care să fie ales într-o echipă. And later on I understood why, because I'm not good at sports either. Dar mi-am dat seama mai târziu de ce, pentru că nici la sport nu eram bun. Anyone recognizes that? Și nu urma să fiu recunoscut în niciun caz pentru asta. Anyone who was often chosen as the last? Put your hands up. Yeah. There's one. We have something in common. So it wasn't sport, it wasn't music. Deci nu era nici sport, nu era nici muzică. So I grew older, I went to school. I wasn't a very particular good student either. Am crescut, m-am dus la școală, dar nu eram neapărat un elev foarte bun. But then I thought, well, the only thing what I can now be good at or create success is in a professional career. Și atunci m-am gândit că dacă vreau să am succes, trebuie să-mi aleg o anumită carieră. So I started in a very normal company, not a company like Forever. I didn't start in Forever. Am început într-o altă companie, nu în Forever. And in that company, which was an international company, I discovered, or actually other people discovered, that I could do certain things very good. Și în acea companie am descoperit, sau mai bine spus, alții au descoperit că mă descurc să fac foarte bine anumite lucruri. So I started to make a real professional career. Așa că am început să-mi dezvolt o carieră. And I was willing to do everything what was needed to pursue that professional career. Și am fost dispus să fac tot ceea ce ține de mine ca să avansez în această carieră pe care o alesesem. And I realized that if you want to be successful, sometimes you have to sacrifice certain things. Și mi-am dat seama că dacă vrei să ai succes, sunt anumite lucruri pe care trebuie să le sacrifici. And in the international company where I was working, at that time I was working for the branch in Holland. În acea companie internațională în care lucram pentru filiala din Olanda pe vremea respectivă, then I learned that if you really want to be successful, you needed to pursue an international career. am înțeles că dacă vrei să ai succes, trebuie să îți duci cariera la un nivel internațional. At that time I just got married. Pe vremea aceea abia mă căsătorisem. I asked my wife, are you willing to sacrifice
being in Holland, we need to go abroad and start moving, get a house in another country and work from that other country. Are you willing to do that? Și am întrebat-o pe soția mea dacă este pregătită să sacrificăm niște lucruri, dacă este pregătită să ne mutăm, să ne luăm o casă în altă parte, să trăim în altă țară și nu în Olanda. So, while she had a job on her own, she said yes. Deși avea și ea un job al ei, răspunsul a fost da. So the first sacrifice for success, for my success, wasn't my sacrifice, it was my wife's sacrifice. She stopped her job. Așa că primul sacrificiu pentru succesul meu nu a fost de fapt al meu, ci al soției mele, care a renunțat la locul ei de muncă. We took our stuff Ne-am luat lucrurile and we moved to Sweden. și ne-am mutat în Suedia. We got a house and lived in Sweden for a while. Ne-am cumpărat o casă acolo și am trăit ceva vreme. We started to build a family. Am început să ne întemeiem o familie. Our first kid was born in Sweden. Primul nostru copil s-a născut acolo, în Suedia. After a few years, we picked up our stuff again, După câțiva ani ne-am împachetat din nou lucrurile, got a house in Belgium and started to live in Belgium. ne-am cumpărat o casă în Belgia și am început să trăim acolo. Got our second child in Belgium. Iar al doilea copil al nostru s-a născut în Belgia. After a few years, we packed up our stuff again, După câțiva ani iarăși ne-am împachetat lucrurile moved to Switzerland, și ne-am mutat în Elveția. lived in Switzerland. Am trăit și acolo o perioadă. Got our third child in Switzerland. Al treilea copil al nostru s-a născut în Elveția. After a few years, we picked up our stuff again, După câțiva ani iarăși ne-am împachetat lucrurile moved to Germany. și ne-am mutat în Germania. We decided 3 kids is enough. Și ne-am decis atunci că ajunge, e It suficient. has got nothing to do with Germany. Dar n-are nicio legătură cu Germania, să știți. And then I learned something. Și atunci am învățat ceva. So these are my 3 boys. Îi vedeți aici în imagine pe cei 3 băieți ai mei. It's many years ago that this picture was taken. Este o poză făcută cu ceva ani în urmă. And what I then learned about success, and because I was quite successful in that other company, I really had a professional career. But then I learned about sacrifices. Aveam o carieră, îmi construisem o carieră de foarte mare succes în acea companie și am învățat, am început să înțeleg niște lucruri despre ce înseamnă sacrificiile. And I learned that if you have small children and you bring them from one country to another country, from one environment to another environment, Am înțeles că dacă ai copii mici și îi muți dintr-o țară în alta, dintr-un mediu în altul, after a while it becomes rather unhealthy for the kid. după o perioadă lucrul acesta devine destul de nesănătos pentru copii. There is a high chance that children that move very often Există un risc ca acești copii care se mută foarte frecvent develop so-called attachment disorders. să aibă probleme de atașament mai târziu în viață. So there I was with my wife, and we had a discussion like, are we going to go to the next country and continue to do this? And do we sacrifice the risk of our children that they have kind of mental problems later on? Așa că m-am așezat să discut împreună cu soția mea și ne-am întrebat dacă merită să continuăm să trăim acest stil de viață, să ne mutăm dintr-o țară în alta și să punem în pericol sănătatea psihică a copiilor noștri mai târziu în viață. So we took a tough decision. Așa că am luat o decizie dificilă. I went to my employer M-am dus la șeful meu in Germany în Germania. and said, we cannot continue, we need to move back to Holland. I-am spus nu mai putem continua așa, trebuie să ne mutăm înapoi în Olanda. And my employer said, that's okay, but we don't have a job for you, so we need to split. Iar el mi-a spus, sigur, este în regulă, dar nu avem, în cazul ăsta, nu mai avem un job pentru tine. So basically that was the end of my professional career at that company. Așa că acesta a fost practic sfârșitul carierei mele în acea companie. So I needed to look for another job. Trebuia să-mi caut un alt loc de muncă. I came across a company that is called Forever Living Products. Și așa am întâlnit Forever Living Products. And just like many of you who started with Forever Living Products, Așa cum mulți dintre voi ați început în Forever Living Products, I didn't know the company. nu cunoșteam nici eu compania. I learned later on that it was an MLM company, Am aflat ceva mai târziu că era o companie multilevel marketing, a network marketing company, o companie network marketing,
But I decided I have nothing to lose. I'm open-minded. I heard some opinions about network marketing companies, but I don't care. I'm open-minded. I go for it. Însă eram suficient de deschis încât să consider că merită să acord o șansă. When in the application process, I needed to travel to the United States to meet Aiden, Rex, Navas at that time. În procesul de angajare a fost nevoie să călătoresc în America, să mă întâlnesc cu echipa executivă, cu Greg, cu Aiden, cu Navas pe vremea respectivă. So in that week that I was in the United States, în acel timp în care am fost în Statele Unite, my wife, who was back at home, soția mea s-a întors acasă received a phone call from my brother. și a primit un telefon de la fratele meu. He called on behalf of my family În numele familiei mele, to warn me that I was about to enter a network marketing company. să o avertizeze că urma să intru într-o companie de network marketing. And if that was a wise decision. Și dacă asta era o decizie înțeleaptă pentru mine. Anyone here in the room who was called crazy to join a network marketing company? Oh yes, yes. A mai fost cineva aici în sală considerat nebun să intre într-o companie de network marketing? So whether you start as an FBO or start as a staff member, as an employee in Forever, we meet the same criticism out there. Deci indiferent că începeți voi ca FBO sau noi ca staff în această companie, ne întâlnim cu aceleași provocări sau obiecții. So it didn't stop me and I was offered a job in the Benelux as country manager. Așa am început în funcția mea de country manager în Forever Benelux. I became the colleague of Dora and Gabor. Am devenit coleg cu Dora și Gabor. At that time, I really thought a lot about success and whether being successful is also the same as purpose in life. M-am gândit mult la ce înseamnă succesul și m-am întrebat dacă succesul este de fapt același lucru cu a avea un scop în viață. Because I knew what success was for my old company. Știam ce înseamnă succesul de la compania în care lucrasem înainte. But I realized that success could not be the purpose of my life. Însă mi-am dat seama că succesul acela nu putea să reprezinte scopul vieții mele. There must be something else, something higher that I wanted to proceed. Trebuie să fie ceva mai înalt și mai semnificativ pe care îmi doresc să-l obțin. And then in Forever, basically I discovered that what I had, that feeling about being successful and not knowing what your talents really are, is something that I felt in my youth. And I came across a lot of starting FBOs in Forever that actually had the same thing. They wanted to build success, but they didn't realize the kind of talents that they had. Și mi-am dat seama, lucrând în Forever, că de fapt, ca și mulți alți FBO-și, își doreau să aibă succes, dar nu realizau care erau de fapt talentele lor. Nici eu nu realizasem acest lucru despre mine. But being around in Forever and seeing successful FBOs rising, dar petrecând timp în Forever și văzând atât de mulți FBO de succes, very modest and small people, normal people like you and me, oameni normali, modești, that created success without them realizing why they were so successful. Dar care nu își dădeau seama de fapt care era secretul succesului lor cu adevărat. And along the way, developing themselves and finding the talents by working their Forever business. Însă, în procesul de dezvoltare a afacerilor Forever, au ajuns să descopere care sunt de fapt talentele lor cu adevărat. And then I understood the difference between purpose and success. Și atunci am înțeles care este diferența dintre succes și scop. So, and I think there is it goes gradually, and I hope you agree with that, because you could consider yourself being successful, or you might have that as a goal to make other people look better and feel better. Poate că țelul vostru sau al altora când se gândesc la succes este să arate mai bine, să se simtă mai bine. And that is great. Și este un lucru extraordinar. Helping people with our products. Să-i ajutăm pe oameni prin produsele noastre. But if you have come to the end of your life and you think back, what are you proud of? Dar dacă te imaginezi că ai ajuns la finalul vieții, te uiți înapoi și te întrebi care sunt lucrurile de care ești mândru?
is this then the point that would satisfy you? Este acesta răspunsul care te satisface cel mai mult? Că scopul tău a fost să ajuți oamenii să arate mai bine și să se simtă mai bine? So by saying I made people look better and feel better. Că oamenii se poată să spună, da, arăt mai bine și mă simt mai bine? It's great, but is that the highest ambition you can have in choosing the purpose in your life? Este ăsta cel mai înalt scop pe care poți să-l ai atunci când te gândești la ce dorești cel mai mult să realizezi cu viața ta? And if you're more successful, that success translates in increasing income. Dacă ai și mai mult succes, atunci asta se traduce și în venituri mai mari, It translates in freedom, în libertate, working the way you want, să lucrezi unde vrei și cu cine vrei, when you want. când vrei. And success translates in personal development. Și mai înseamnă și dezvoltare personală. You get a chance in forever to discover things about yourself and discover that you're good at certain things. Ai șansa în Forever să descoperi anumite lucruri despre tine și să realizezi de ce lucruri ești capabil să faci. That's great. E un lucru extraordinar. And I hope that you all get to this point that you discover exactly that this is what forever is bringing you. Și sper că să ajungeți cu toții în punctul în care să puteți să spuneți că Forever reprezintă și asta pentru voi. But if you really have a high ambition with your own life and what the purpose is of your life, Însă dacă aveți visuri mari în ceea ce privește viața voastră și scopul adevărat al vieții voastre, I do think that you have to strive for something else. cred că trebuie să căutați altceva. And it's not only me who thinks so. Și nu doar eu cred asta. It was also Rex who thought so. Și Rex a crezut același lucru. Because Rex said this. Pentru că Rex a spus aceste cuvinte. In the end, it goes about how you affect the life of others. in a Până la positive urmă, way. totul se reduce la felul în care tu ai un impact în viața celor de lângă tine. And along the way, you will meet that success for yourself. Și de-a lungul acestui drum o să întâlnești și ce înseamnă succesul pentru tine. And so I think forever, and that is what I have been discovering over the last 17 years that I'm in the company. Am descoperit și eu aceste lucruri în anii, cei 17 ani de când sunt în Forever, That forever, if you really want, că Forever, dacă vrei cu adevărat, can offer you the highest ambition that you can have with what you want to achieve in life. îți poate oferi sau îți dă posibilitatea să ai cele mai mari aspirații despre ceea ce vrei tu să realizezi în viață. And having a purpose and thinking about the purpose of your life, your personal life, is almost the highest thought that you can have. Și să te gândești la scopul adevărat al vieții tale este de fapt unul dintre cele mai mari, mai măreți obiective pe care poți să le ai. And it's not only what I think, Și nu doar eu cred asta. it is what scientists and professionals think as well. Este ceea ce oamenii de știință și profesioniștii cred de asemenea. So this is what a famous writer discovered about having scopul. Yeah, exactly, about purpose. I was trying my Romanian. Este ceea ce acest important psiholog a afirmat. So, this is about a guy called Viktor Frankl. Se numește Viktor Frankl. And he discovered, or his claim is that human beings who are driven by a very overwhelming goal or purpose that they have set themselves, El a spus că oamenii sunt conduși de nevoia de a căuta un sens în viață, dedicându-se unei cauze sau unui scop extern. that gives meaning in their lives. And that meaning comes from a goal or a purpose that is not only about yourself, but about other people. Să ai un scop sau un cel în viață, iar acesta să nu aibă legătură doar cu tine, ci și cu alți oameni. And having such a purpose Să ai un astfel de scop will help you to meet with obstacles and setbacks.
te va ajuta să faci față mai ușor obstacolelor și provocărilor care te trag înapoi, poate. If you don't have a very high ambition goal in your life, Dacă nu ai un obiectiv, o ambiție suficient de mare pentru viața ta, you will give up on something very easily. o să renunți la cea mai mică piedică. Now, what does this guy know about having a purpose or having a very strong, meaningful goal? Ce știe el despre a avea un scop sau un cel care să semnifice cu adevărat ceva? Well, this is a psychologist who started a book about what is the meaning of life. El este cel care a scris cartea Omul în căutarea sensului vieții. And he was halfway through when the World War II broke out and he was jailed in concentration camps, Nazi concentration camps. A descoperit toate aceste lucruri în timp ce era prizonier într-un lagăr nazist. So there he learned himself that the only way caused that he didn't give up halfway A realizat acolo că singura modalitate prin care poate să nu renunțe was his ambition to finish that book about the meaning of life and about his experiences in the Nazi camps. a fost obiectivul lui de a termina cartea pe care a început să o scrie despre experiența în lagărul nazist de concentrare. And that goal kept him alive. Iar acel obiectiv l-a ținut în viață. That goal made him survive 4 Nazi camps. Acel obiectiv l-a făcut să supraviețuiască unor condiții extrem de grele. He finished his book, Și a terminat cartea, a book that was bought by 16 million people in the world. o carte care a fost cumpărată în 16 milioane de exemplare în întreaga lume. So that was a purpose outside himself. Acesta a fost scopul din exteriorul lui. There's another guy, psychologist, who said, if you only live your life for yourself, it only gets you so far. Am mai spus un alt psiholog celebru că dacă faci lucrurile doar pentru tine, nu vei ajunge prea departe în viață. But if you really do something for other people, Dar dacă faci ceva și pentru ceilalți, that will make you a better person. asta te va face un om mai bun. That will repair you if you are not such a good person. Asta te va repara dacă, în cazul în care consideri despre tine că nu ești o persoană bună. So having a purpose and deciding on what is really the purpose of my life is really important. Deci să ai un scop și să decizi care este obiectivul tău în viață este un lucru extrem de important. And I believe that Forever can help you have that purpose if you want. Și cred că Forever te poate ajuta să identifici acest scop dacă îți dorești acest lucru, desigur. We've seen quite a few new managers on stage here. Am văzut mulți manageri de succes astăzi pe scenă aici. And why is the manager position in our marketing plan the most important position in the marketing plan? De ce este nivelul de manager cel mai important în planul nostru de marketing? It is because at that level, Este pentru că la acest nivel, as a new manager, ca manager nou, that's the moment that you have to choose, am I going to work forever full time? este momentul în care decizi, o să mă implic full-time în Forever? Is forever going to be the vehicle that will bring me success and income? Va fi Forever acel vehicul care mă va duce către succes și poate către venituri mai mari? Because at that level, you have a level of income that you can be allowed to make that choice. Pentru că la nivel de manager ajungi la acel câștig care îți permite să faci o alegere. If you are the upline of such a new sponsor, such a new manager, sorry, Dacă sunteți sponsorii unor astfel de manageri noi, then you have just helped somebody to make the decision whether Forever can change their life for the better or not. înseamnă că ați ajutat pe cineva să ia decizia dacă Forever poate să-i schimbe viața în bine sau nu. As a sponsor, you are not responsible for the answer that that person is giving to that question for themselves. Nu ești responsabil ca sponsor pentru răspunsul pe care persoana respectivă și-l dă sieși. But you have brought them to the level where you have just impacted the life of somebody else. Dar ai adus persoana respectivă în punctul în care poți să consideri că ai avut un impact în viața lui. And that is why we find it so important to have the levels behind manager like senior, soaring, sapphire manager. Și de asta considerăm că este important să avem niveluri care merg dincolo de nivelul de manager, senior, soaring, safir și tot așa.
Basically, that levels indicate how many lives you have had the opportunity to change for the better. Practic, acele niveluri arată cât de multe vieți ai reușit să ajuți să se schimbe în bine. And this is also why Rex developed the marketing plan he developed. De aceea Rex a conceput planul de marketing așa cum a făcut-o. I have no time anymore, I see. This is what Rex himself said about it. Și găsiți aici pe ecran chiar cuvintele lui Rex. As a FBO, we are all given the unique ability to positively impact the lives of others. Iubește ceea ce faci, ți s-a oferit ca FBO puterea unică de a avea un impact pozitiv în viața altora. And impacting the life of others is something to be proud of at the end of your life. Iar impactul pe care îl ai în viața oamenilor este un lucru de care poți să fii mândru la finalul vieții. So here's a video about exactly that. Haideți să urmărim un scurt filmuleț. I think. Do I have to click? No? Go back. Când stăm pe patul de moarte, nu-ți vei face griji în legătură cu câți bani ai avut, câtă putere aveai, cât de mult prestigiu. Vei vedea că totul a fost un joc, că totul a fost o iluzie. Singurul lucru care va conta este impactul pe care l-ai avut asupra vieților altora. Suntem cu toții într-o călătorie separată, dar cel mai frumos lucru din viața noastră aici, pe acest pământ, este la înmormântarea mea, nu vor vorbi despre succesul meu. Vor vorbi despre cine a fost Nick și cum a trăit Nick și cum a iubit Nick. Și încurajat. Succesul este incredibil de important, dar și mai important decât succesul, are un impact. Este să știi că nu ai străbătut planeta în zadar. Este să știi că, pentru că ai fost aici, ai binecuvântat vieți, ai dezvoltat oameni și ați făcut din lume un loc mai bun. Efectul pe care îl ai asupra celorlalți este cea mai valoroasă monedă de schimb care există. Tot ceea ce câștigi în viață va putrezi și se va destrăma și tot ce va rămâne din tine este ceea ce era în inima ta. Viața este o oglindă, iar viața nu ne dă ceea ce ne dorim. Viața ne dă ceea ce suntem. Când te-ai născut, ai plâns în timp ce lumea se bucura. Trăiește-ți viața în așa fel încât atunci când vei muri, lumea plânge, în timp ce tu te bucuri. So, if changing the lives of others is your purpose in life, Dacă să influențați viața altora reprezintă scopul vostru în viață, then you are at the right spot at Forever. înseamnă că sunteți în locul cel mai bun aici în Forever. Forever offers you the vehicle to do exactly that. Forever vă oferă instrumentul care să vă ajute să faceți exact acest lucru. To make yourself proud at the end of your life. Să ajungeți să fiți mândri atunci când veți fi la finalul vieții. And you know what? It all starts with a very small thing. Și știți ceva? Totul începe cu ceva foarte mic. There's one slide, which is the yellow one. Yes. It starts with talking to new people. Totul începe cu a vorbi cu oameni noi. Start talking to new people maybe tonight or tomorrow. Începeți să vorbiți cu oameni noi, poate chiar în seara asta sau mâine. Because it could be the start of a very impactful journey with such a person. Pentru că poate fi începutul unei călătorii pline de semnificație. I wish you all lots of success, Vă doresc mult succes and I wish you well in Forever. în Forever. Thank you.